Dragilor, iată, așa cum spuneam la finele evenimentului anterior, continuăm în aceeași notă, să spunem, sau aproape în aceeași zonă, cu un alt eveniment la standul editurii Herald, Fața nevăzută a masoneriei, cartea lansată în cadrul acestui eveniment, Originile tradiției inițiatice, cartea domnului profesor Vasile Zecheru, care este și coordonatorul colecției Arta Regală, în care a apărut această carte, Originile tradiției inițiatice. Invitații noștri din această după-amiază, domnul profesor dr. Vasile Zecheru, doctor în economie, cum spuneam puțin mai devreme, coordonator al colecției Arta Regală, Dan Iliescu, jurist, cercetător, domnul profesor dr. Narcis Zărnescu, critic și istoric literar, traducător, eseist, scriitor, ziarist, doctor în filologie, cu o admirabilă inspirație și cu infinită generozitate, autorul cărții îl invită pe cititor la o călătorie insolită pe firul istoriei către originile tradiției inițiatice europene. Omul modern a pierdut în mare parte interesul pentru ezoterismul autentic și tocmai de aceea o astfel de revizitare a tradiției inițiatice, precum cea propusă în această lucrare, în prezenta lucrare, va aduce cu siguranță un plus de înțelegere în ceea ce privește filosofia ocultă, cunoașterea de sine și, generic vorbind, realizarea spirituală. Domnul profesor Vasile Zecheru, cadru didactic universitar, deține titulatura de doctor în economie cu specializarea în management. De asemenea, în calitate de autor de literatură ezoterico-sapiențială, principalele sale lucrări ce se impun a fi menționate, Recitindu-l pe Guénon, 2011, Guénon, criza și domnia cantității, 2013, Guénon și tradiția finală, 2015, Calea regală și cele 33 de trepte ale desăvârșirii, publicată tot în colecția Arta Regală din portofoliul editurii Herald. Domnul profesor Vasile Zecheru colaborează cu revistele Tribuna din Cluj-Napoca, Trivium Iași, Gnosis Sibiu, dar se bucură și, cum spuneam mai devreme, de calitatea de coordonator al colecției Arta Regală din portofoliul editurii Herald. Am să încep cu domnul profesor Narcis Zărnescu cu următoarea întrebare. De ce reprezintă geometria filonul de aur ce străbate istoria inițiatică aflată mereu în tranziție de la o formă organizatorică la alta? Deci, geometria mirabilis. Ca să răspund la această întrebare pe scurt și fără să plictisesc prea mult distinsa comunitate ad hoc, pe care o salut cu recunoștință și prețuire, voi evoca două nume celebre. Platon și Euclid. Și o sintagmă, o expresie în limba latină, geometria mirabilis, adică geometria minunată sau misterioasă, care produce uimire și revelație. Geometria este așadar o știință ezoterică și exoterică. Geometria mirabilis, cel care construiește templul umanității, trebuie să fie inițiat în această știință. Instrumentele geometrului și implicit ale masonului sunt echerul și compasul. Mai putem observa litera G în centrul unui triunghi. Poate fi inițiala cuvântului geometrie sau cuvântului God, Dumnezeu în limba engleză, sau Gott în limba germană. Nimeni nu intră aici decât dacă este geometru. Așa se spunea că ar fi stat scris pe frontonul Academiei lui Platon cu circa 380 de ani înainte de Hristos. Care este imperativul moral? Datoria unui geometru mason. Măsurați, comparați pentru a alege și decide. Acestea sunt câteva reguli care pun bazele, descriu, definesc ceea ce s-a numit spiritul geometriei. Euclid, cu aproximativ 300 de ani înainte de Hristos, scrie celebrele Elemente, carte pe care o numește Riglă și Busolă a celor care vor să învețe. Ideea și simbolul vor fi preluate practic de masoneria operativă, a construcțiilor de catedrale din Evul Mediu și simbolic de masoneria speculativă modernă.
Scriptul de geometrie și ca atare imperativul geometriei reapare scriptic după o perioadă de tăcere în 1390, deci în secolul al XIV-lea, într-o poezie numită Regius, care s-ar putea traduce prin regal, acesta fiind de fapt un superlativ care marchează valoarea și importanța. Ca să folosesc sintagma perfectă concepută de René Guénon, tradiția primordială, ei bine, tradiția misterioasă și primordială care imobilează destinul geometriei și face din ea filonul de aur, începe cu Euclid. Evident, este vorba despre un Euclid legendar, pe care îl descoperim într-un text de numai 11 pagini, numit Regius. Citez, citatul explică totul. Ghilimele. Euclid i-a învățat meșteșugul geometriei. El a întemeiat cele 7 științe. Gramatica este prima, dialectica a doua, retorica a treia, muzica a patra. Astronomia este a cincea, aritmetica a șasea, geometria a șaptea. Închide lista, pentru că este umilă și curtenitoare. De fapt, gramatica este rădăcina, continuă citatul. Toată lumea o învață din carte, dar arta depășește acest nivel, căci rodul pomului valorează mai mult decât rădăcina. Retorica măsoară limbajul atent, iar muzica este un cântec dulce. Astronomia enumeră, dragul meu frate, aritmetica arată că un lucru este egal cu altul, iar geometria, a șaptea știință, deosebește adevărul de fals. Am încheiat citatul. Geometria pare a reprezenta așadar o știință complexă prin care se pot transmite influxul și energiile spirituale. Ea devine astfel firul de aur ce străbate întreaga istorie inițiatică, de la fraternitatea pitagoreică, la companioniajul francez, până la ordinul masonic actual. Geometria a asigurat continuitatea tradiției inițiatice primordiale, axate pe uimire și revelare a adevărurilor masonice, a principiului întru gloria marelui arhitect al Universului. Două cuvinte despre simbolismul acestor două instrumente, compasul și echerul. Compasul este folosit pentru a desena cercuri și reprezintă termenul eternității spirituale. Simbolizează principiul definiției și limitării, precum și limitele infinite. Echerul, celălalt instrument care definește geometria și prin care geometria se definește, măsoară și este folosit pentru a desena pătratul, simbol al pământului și domeniul materialului. Echerul reprezintă de asemenea corectitudine, echilibru, stabilitate, fundamentul oricărei construcții. Împreună, echerul și busola reprezintă convergența materiei și a spiritului, convergența responsabilităților pământești și spirituale. Ca instrumente de măsurare, ele reprezintă judecata și discernământul. Mulțumim domnului profesor Narcis Zărnescu. Domnul Dan Iliescu, aș vrea să subliniați câteva aspecte relevante legate de procesul inițiatic regăsite în cartea domnului profesor Vasile Zecheru, Originile tradiției inițiatice, și care este utilitatea acestei cărți pentru omul contemporan. Da. Utilitatea acestei cărți, ca să vă răspund la întrebare, această carte este una din cărțile extrem de utile pe care le datorăm acestui autor care se află printre noi aici, lângă. Și ea nu se abate de la această regulă, de la această tradiție. Este o carte manuală. Această ultimă carte a profesorului Zecheru continuă seria de cărți manual, îndreptar, îndrumar, adresate celor care vor să înțeleagă cu adevărat și să practice corect această, așa cum ne place nouă să o considerăm, cale, metodă spirituală, pe care alții o numesc masonerie, da? Artă regală, are mai multe denumiri, desigur. Însă, aici văd însemnătatea ei principală, însemnătatea ei primordială. Însemnătatea sau mesajul fundamental al acestei cărți l-am găsit însă în cuvântul de închidere, la concluzii, și probabil că am să vorbesc și despre acest aspect puțin mai târziu. Ca să revin, cercetătorul sau cititorul interesat are la dispoziție, între paginile acestei cărți, un
Nu știu dacă să-i spun rezumat, pentru că subiectele sunt tratate exhaustiv, sunt dezvoltate, dar în orice caz, într-o formă ușor de încorporat, de citit, ca și volum de pagini, istoria pe scurt, sau mai bine zis, întreg firul roșu al tradiției inițiatice, este nivelul de pornire de la care fiecare adept, fiecare căutător autentic poate porni în a-și dezvolta propriile idei, propriile, în funcție de propria sensibilitate, în funcție de propriul talent, în funcție de propriile aspirații. În cele din urmă, această metodă spirituală, autentică, arta regală, asta face. Îl ajută pe cel care urmează această cale să-și descopere lumina interioară, să ajungă la euul său profund, în funcție de care apoi să se raporteze renăscut, fiind în acest fel, din punct de vedere spiritual, la realitatea lumii care îl înconjoară. Bineînțeles, în intervalul care îi este dat, îngăduit în această lume materială, solidă. Trebuia să atingem și acest aspect mai devreme când vorbeam despre Genon, importanta lui teoria solidificării, a mineralului, a coborârii în mineral. Dar cine știe, poate altă dată. Și atunci, cel care se apleacă asupra acestei lucrări are ocazia de a porni din urmă cu 2 milenii jumate, poate 3 milenii, și într-un mod riguros, rațional, logic, să parcurgă secolele nu atât ale gândirii, cât ale spiritualității omenești, umanității, în ceea ce au creat cei mai de seamă reprezentanți ai ei, până în zilele noastre. Până de curând, aș spune, mai corect, pentru că nu mai sunt așa de sigur că în zilele noastre aceste subiecte mai sunt abordate și mai ales corect abordate. Aici o să ajungem, dacă va mai fi timp, și la sfârșitul cărții, și aici vom putea desprinde niște concluzii. Ca să nu mă mai lungesc, recomand această carte tuturor celor care vor să înceapă cu dreptul, care vor să înțeleagă de ce anumite lucruri care le pot vedea în templele, ritualurile masonice, în anumite variații ale artei regale, și să opteze în consecință, în cunoștință de cauză. Este foarte important. Numai un spirit avizat este ferit, este apărat de impostori, de greșeală, de sminteală și de alte pericole, pentru că aceste pericole există pe această cale deosebit de frumos. Ea te poate ridica la cer, dar te poate prăvăli și în fundul unor adâncuri întunecate și de nedorit nimănui. Vă mulțumesc! Mulțumim domnului Dan Iliescu, și acum ajungem și la autorul cărții, Originile tradiției inițiatice, domnule profesor Vasile Zecheru. Aș vrea să subliniați câteva aspecte relevante, importante, legate de procesul inițiatic, și aș vrea să ne spuneți câteva cuvinte despre această carte, care își găsește, spun eu, un bine meritat loc în colecția pe care o coordonați, în colecția Arta Regală din portofoliul editurii Herald. Da, voi spune câteva cuvinte, așa cum mă rugați. Mai întâi însă constat în calitate, din perspectiva autorului, că datoriile mele cresc și că pentru a se întâmpla un lucru semnificativ, trebuie să comploteze întreg universul, cum spuneai tu, Nick, dragă. Așa este. A complotat editura.
Editura a acceptat acest proiect și eu sunt profund recunoscător. Eu știu ce înseamnă acum, am fost introdus și eu în bucătăria internă, știu ce înseamnă în aceste vremuri să scoți o carte și ce riscuri sunt. Este un fel de monedă de aur aruncată în ocean, cartea, acum, și pentru autor și pentru editură. Nu-i un lucru simplu. De aceea vreau să-i mulțumesc personal domnului Victor Scrima, pentru că a inclus așa, a înțeles foarte repede despre ce este vorba și a inclus în planul editorial pe acest an această lucrare. Vreau să-i mulțumesc de asemenea, nebruiază concurența, vreau să-i mulțumesc doamnei Anca Bune, cu care am colaborat și care cu adevărat a avut o contribuție la apariția textului în această variantă. Articolele au mai fost publicate sub formă de articole, aceste capitole au fost publicate. După aceea le-am republicat, le-am regândit, le-am configurat sub forma capitolelor și le-am publicat într-o revistă, să-i spunem așa, cu circuit mai închis, mai deosebit, au apărut. Cartea însă depășește acest stadiu. Oarecum acestea sunt trepte, ce vă spun eu, și aici a venit contribuția doamnei Anca Bunea. Probabil că au mai fost și alți colegi de la editură care au intrat aici cu... Vedeți, cartea are și niște ilustrații așezate frumos, care sunt oarecum motive de gândire, de relansarea unor idei. Coperta este aranjată, au fost selecționate niște citate mai deosebite. Mă întrebai de procesul inițiatic, vrei să-ți mai spun? Cartea este organizată pe 7 capitole, care oarecum înseamnă 7 momente importante din parcursul acesta milenar al procesului inițiatic. Cam de la Pitagora putem vorbi despre procesul inițiatic și despre inițiere în spațiul acesta european. El a adus lumina și, să nu ne sfiem să o spunem, a adus-o din Egipt, de la sacerdoțiul egiptean. După aceea, după acest moment unde introduc și acest pasaj cu geometria pentru a explica mai exact legătura cu geometria. Geometria este instrumentul, firul călăuzitor care ține acest proces inițiatic de-a lungul timpului. Vom găsi această referire la geometrie în toate aceste timpuri, 2500 de ani. A fost după aceea momentul Platon. Sunt două citate reprezentative a lui Platon despre geometrie. Unul, cel pe care l-a pronunțat aici distinsul confrate Narcis Zărnescu, și anume că pe frontispiciul Academiei din Atena era scris: nu intră nimeni aici dacă nu este geometru. De ce n-a ales alt cuvânt? Și după aceea, Dumnezeu geometrizează necontenit, a mai spus Platon. Platon a fost un criptopitagoreic. Toată învățătura lui este străbătută de ideile acestea inițiatice și ne dăm seama de importanța lui Platon și a lui Pitagora când cineva în secolul 20 spune că toată filozofia europeană este o notă de subsol la Platon. Ce elogiu extraordinar a dus lui Platon, dar de fapt a dus lui Pitagora, pitagorismului, adică geometriei. Acestea sunt, aș putea spune mai mult, chiar și Heidegger, care e considerat un titan al filozofiei secolului 20, vorbește, explică niște termeni grecești din acest domeniu, din acest areal al geometriei, al platonismului. Există momentul, după aceea, momentul alexandrin, hermetismul, iar foarte subtil trebuie să-l învățăm. Hermetismul renaște în Europa după renaștere, renaște după renaștere, un fel de
pleonasm, așa, dar da, o repetiție. Revine în Europa sub forma alchimiei. Alchimia este un hermetism. Toate cărțile de alchimie de la Herald sunt de fapt cărți de hermetism, preluată această idee. Vine momentul neoplatonismului cu acest Plotin care avea o școală inițiatică la Roma. Plotin vorbește despre cunoașterea de sine. Toți ucenicii lui căutau cunoașterea de sine. Aceasta era ideea. Adică, în cuvinte puține, căutau iluminarea. Revin în peninsula italică, la pitagorismul italic, tot acest fenomen cu colegiile Fabrorum, cu maestrii comacini, până la prăbușirea Imperiului Roman și după aceea curentul inițiatic trece Alpii și trece Rinul în spațiul german și în spațiul francez, unde se nasc niște confraternități de meșteșugari, cei care au construit catedralele. Ei erau, construiau catedrale, erau zidari, pietrari, dar în substrat, în subsol, maestrii lor îi învățau și această artă a îndumnezeirii omului. În sfârșit, fenomenul trece canalul Mânecii, ajunge în Anglia, unde se întâmplă prefaceri minunate și la sfârșit totul se încheie cu anul 1717, când se naște ceea ce numim acum masoneria speculativă. Spuneam în pauză unui prieten să citească încă o dată acele concluzii, să conștientizăm cu mai mare exactitate cum au decăzut lucrurile, cum s-au prăbușit, cum s-au pierdut aceste învățături inițiatice. Și am ajuns să practicăm, unii dintre noi, nu știu, o pseudo-masonerie, de fapt, cum o numește René Guénon, ca să facem legătura și cu... Cam aceasta este cartea și cu tot ce poate fi spus pe scurt despre carte. Și eu vă recomand să o citiți. Mai mult de atât, mulțumesc! Mulțumim domnului profesor Vasile Zecheru, autorul cărții Originile tradiției inițiatice, domnule Narcis Zărnescu. Câteva cuvinte despre izvoarele francmasoneriei speculative moderne, cea care, iată, de mai bine de trei secole polarizează atenția publicului larg. În primul rând, francmasoneria istorică și mai puțin legendară poate fi definită în funcție de existența ghildelor sau breslelor, care erau, după cum se știe, asociații de constructori. În spațiul timp de îndeplinire a lucrării, atât în registrul operativ, cât și în registrul speculativ, ceremoniile, ritualurile, simbolurile sunt strâns legate de arta de a construi. Istoricul francmasoniei se construiește treptat, prin preluarea, asumarea, asimilarea de legende, ceremonii, mituri, simboluri. Nu trebuie să căutăm argumente raționale sau coerente, strategii ascunse. Masoneria apare ca o necesitate istorică, este o reacție, un fenomen, un efect la un complex de cauze sociale, politice, economice, morale. Este o școală, dar și un loc în care se experimentează lovituri de stat, noi sisteme de guvernământ, noi tipuri de legi, noi imperative morale. Se dezbate nevoia de reformă și revoluție, modalitățile, căile de atac, deși era interzis, ca și astăzi, să se discute despre religie și politică în cadrul atelierelor sau lojilor. Așadar, cauzele istorice, sociale, politice, economice, li se adaugă exercițiile de inteligență și de imaginație în care cultura are un rol imens. Așa va apărea în germanie masonice mitul construcției, mituri și izvoare, sau mituri izvoare ale masoneriei, așa cum a sunat și întrebarea, consubstanțial masoneriei își are rădăcinile în istoria diferitelor construcții reale sau legendare. Piramide, turnul lui Babel, templul lui Solomon din Ierusalim, catedralele medievale. Mitul construcției nu apare însă în manuscrisele Regius, despre care am vorbit deja din 1990, în manuscrisul Cook. Acestea reiau textul biblic referitor la templul lui Solomon.
Această vulgata este repetată aproape identic de manuscrisul Lojii numărul 1 1583, text fundamental pe care se întemeiază francmasoneria universală, este însă Constituția sau Constituțiile lui Anderson. De aceea voi întârzia câteva clipe ca să urmărim împreună într-un fel de briefing evoluția acestui document. În prima ediție a Constituțiilor lui Anderson din 1723, mitul masonic își însușește elementele biblice ale construcției templului lui Solomon, dar propune ca scopul construcției să fie un loc de rugăciune pentru toate națiunile. În Constituția din 1738, caracterul masonic al mitului și al construcției este accentuat, făcându-l pe Solomon marele maestru mason la Ierusalim. Ediția din 1738 a Constituțiilor recuperează scrierile biblice, fără a ține cont de veridicitatea istorică. Deci legenda și istoria se împletesc în cadrul istoriei masoneriei. Un alt mit izvor fundamental al francmasoniei, mai ales al gradului de maestru, este mitul lui Hiram, apărut prin 1730. Cine este Hiram sau Hiram Abiff? Constructorul, arhitectul biblic al templului Solomon. În patrimoniul nostru spiritual, ne amintim desigur pe meșterul Manole, cel care a construit o mănăstire, mănăstirea de la Curtea de Argeș. Și el este un constructor și el este un mason. Mircea Eliade face afirmații similare în cartea sa, intitulată chiar Comentarii la legenda meșterului Manole. Ideea va fi reluată de suveranul mare comandor, Dan Amedeo Lăzărescu, scriitor istoric, om politic, care într-una din ținutele la care am avut onoarea să particip, ne-a vorbit despre meșterul Manole, fratele nostru legendar. Sigur, eu pot să vorbesc și din propria mea experiență. Când am ajuns la gradul 33, mi-am dat seama că trebuie să reiau inițierea și să încep din nou cu gradul 1, cu gradul de ucenic. Mereu îți dai seama, ajungând la un asemenea grad înalt, că trebuie să reiei pelerinajul, trebuie să reiei inițierea. Și mă întorc la René Guénon, care este aici zeul tutelar al acestei întâlniri. René Guénon spunea că inițierea nu se poate face din cărți. Inițierea trebuie făcută de către un mare inițiat, de către un maestru, fie el taoist, hinduist, în orice domeniu, sau islamic, sau sufist. Dar trebuie să fie un mare maestru care să te inițieze oral. Deci inițierea, de fapt, este orală, nu livrescă. Sigur, vă pot adăuga mitul cavaleresc, mitul lui Euclid, care sunt mituri izvoare ale masoneriei, mitul lui Noe, mitul Evei, care este mai ales în lojile feminine. Dar voi încheia însă cu un element foarte important și emoționant pe care frații masoni îl poartă în timpul lucrării masonice. E vorba de șorțul din piele de miel. Este cel mai emblematic însemn al unui mason. Se spune că este mai onorabil decât vulturul roman sau luna de aur. Șorțul masonic este literalmente însemnul unui mason care va fi purtat cu el în următoarea existență. Celebrat în poezie și proză, șorțul mielului este darul inițial al francmasoneriei pentru un neofit, iar la sfârșitul pelerinajului pe lume este așezat peste rămășițele sale muritoare și îngropat împreună cu trupul său. Mulțumim domnului profesor Narcis Zărnescu și ultima întrebare care închide evenimentul Originile tradiției inițiatice. Domnul Dan Iliescu, pe scurt, care sunt diferențele dintre masoneria operativă și cea speculativă? Într-adevăr, cred că ar necesita zile, nu ore, zile să vorbim despre, dar în contextul actual să ne rezumăm la câteva minute. No, două vorbe, trei minciuni și terminăm. E o întrebare foarte grea, pentru că presupune o anumită doză de curaj și o anumită doză de diplomație. O încercare de a nu leza niciun fel de sensibilități. E bine, s-a amintit un pic mai devreme manuscrisul Cook sau Coke. Despre el este vorba, manuscrisul 1390. Primul document care face cunoscut, care face referire la francmasonerie și cel mai diferit.
și cel care diferă cel mai mult de documentele subsecvente care s-au mai găsit. Și prin ce anume diferă? Diferă prin concluzia clară sau mai bine zis prin esența clară a credinței în Dumnezeu și prin caracterul romano-catolic, pentru că ăsta era, așa era cunoscut Dumnezeu în spațiul occidental, britanic, la anul de grație 1390. Ei bine, diferența dintre masoneria operativă și masoneria speculativă, în două adagii, constă în trecerea de la ad maioribus Dei gratiam la novo ordo siclorum, care este înscris și el pe niște blazoane. Și anume, dacă masonii operativi ridicau catedrale, masonii speculativi au compus și impus prin orice mijloace constituții. Catedralele nu erau neapărat locașe de cult, deși aceasta era imaginea lor preponderentă, imediată, pentru vulg. Catedralele erau adevărate obeliscuri, spire, ridicate în mijlocul unor locuri binecuvântate care purtaseră și temple și menhiri și poate chiar și morminte de inhumare cu ocru în timpul neolitic și care agregau societăți după marele vifor al invaziilor barbare, nenorocirilor naturale și ce Dumnezeu s-o mai fi abătut asupra omenirii civilizate în secolul 6 al erei noastre. Dacă ne uităm din perspectiva de care vă vorbeam mai devreme, cronografică, la istoria pe care o cunoaștem din documente și descoperiri arheologice, din cronicile împăraților și așa mai departe, vom vedea că există aproape 1000 de ani de întuneric între ultima construcție, ultima realizare geometrică de excepție, Sfânta Sofia, da? A Antichității și primele catedrale. Nu sunt chiar 1000 de ani, sunt 800 de ani, dar nu are importanță pentru că numărarea timpului în ani e relativă. Eu personal cred în viitorul, eu cred în prezentul perpetu, continuu, nu cred în secvențialitate. Și ca să revenim și să încheiem și să facem o legătură. Deci, ca să termin ideea, masonii operativi construiau catedrale, având la bază, evident, principiile geometrice, da? Pe când masonii speculativi au încercat să construiască un nou tip de societate, aparent au reușit și suntem în ziua de azi când ne căutăm soluții pentru viitor. Și au reușit în cele din urmă să realizeze o răscruce, o răspântie. Poate s-a dorit o nouă catedrală, dar s-a reușit o intersecție, cea în care ne aflăm în momentul de față. Însă, așa, despre procesul inițiatic aș vrea să spun două vorbe și cu asta închei. Nu am auzit pe parcursul acestei seri despre nicio mențiune a unor două mari depozite inițiatice, tradiții spirituale. Și mă refer aici la mazdeism sau zoroastrianism, cum e cunoscut în general prin filieră greacă. Și pot să vă spun că eu cunosc personal cel puțin un imn din Iasna, în Avestană, care invocă cei 33 de maestri ai luminii în deschidere. Am această rugăciune zoroastriană, când am dat peste ea, am considerat o revelație și am salvat-o undeva. Și în al doilea rând, nu am auzit, în seara asta nu am avut timp să discutăm despre adevăratul depozitar care ne-a transmis moștenirea spirituală a Antichității și anume Imperiul Bizantin. Aceste două realități mai puțin evocate, aceasta este, sigur, e domnia cantității, o influență a Occidentului asupra noastră, faptul că nu ne mai referim la acești doi mari contraopinenți ai Occidentului, războaiele medice, Persia, Pitagora a fost și pe acolo, dar să nu uităm că există un cardinal, un episcop, Besarion, care se
mă rog, se salvează din Bizanț și duce în Italia toată moștenirea bizantină în secolul 15 și începe cu adevărat renaștere. Nu trebuie să uităm niciodată acest lucru, după cum noi, aici în România, apropo de meșterul Manole, n-ar trebui să uităm niciodată anul 1204. Am zis. Mulțumim foarte mult domnului Dan Iliescu, de asemenea domnului profesor Narcis Zărnescu și, nu în ultimul rând, autorului cărții Originile tradiției inițiatice, domnul profesor Vasile Zecheru, pentru această minunată carte. Aici se încheie cel de-al doilea eveniment din această după-amiază spre seară la standul editurii Herald în cadrul Bookfest. Vă așteptăm la următorul eveniment și vă mulțumim foarte mult pentru că ați fost alături de noi.